Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27 până pe 31 octombrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Taur. Și haideți să începem această lectură, să vedem ce ne spune acest minunat oracol de Lenormand și să vedem ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 27-31 octombrie, care este situația importantă de știut pentru dragii mei din Taur în această perioadă de sfârșit de octombrie, perioada 27-31 octombrie. Să vedem. Dragilor, dragi, foarte interesant. Se pare că e posibil ca voi ori să trebuiască să faceți o călătorie, mare lucru dacă nu va fi amânată această călătorie, și asta poate din cauza unei, cum să spun eu, ceva lipsește. Sau poate n-ați înțeles bine anumite informații, e posibil într-adevăr să apară o întârziere relaționată cu o călătorie pe care voi trebuia să o efectuați. Acum, putem vorbi și de situația în care anumite lucruri se mișcă foarte lent. Nu se mișcă de ce? Și asta vă cam pune un pic în ceață. Sunt, nu știu, că e o situație legată de muncă, că e o situație legată de bani, că e o situație legată de viața voastră sentimentală. Ceva aici se mișcă destul de lent și lucrul ăsta vă pune oarecum într-o lipsă de claritate, vă pune oarecum cu capul în nori, așa, parcă nu se vede foarte clar, nu se văd foarte clar lucrurile și îți dă o stare de confuzie. Acum, trebuie să vă spun că către finalul acestei perioade, totuși avem Barza, care vine cu schimbări. Și dacă la începutul acestei perioade lucrurile cumva parcă erau stagnante, parcă nu se mișcau și te țineau așa într-o stare de confuzie, către sfârșitul acestei perioade, probabil și începutul lui noiembrie, vin cu schimbări, vine cu un ușor avans, posibil cu un progres și de asemenea, dacă vorbim de călătorie, abia după această perioadă, această călătorie are șanse să se dea. Da, să se efectueze. Cum de asemenea mai putem vorbi și, e adevărat, pentru un număr mai mic dintre voi, pentru cei care sunteți interesați de acest aspect al vieții și de venirea pe lumea unui copilaș, o incertitudine, cumva parcă se amână, poate data nașterii, poate unele lucruri, vă așteptați-vă pentru cine se află în această situație, ca lucrurile să se miște cumva undeva cam pe la începutul lui noiembrie, da, sfârșitul acestei perioade și începutul lui noiembrie, în care sunt șanse într-adevăr ca în viața voastră să apară ori vestea venirii pe lumea unui copilaș, ori chiar o naștere. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Pe plan profesional sunt anumite lucruri pe care
cumva pe care le știi, dar le ții pentru tine. Avem anumite, poate, bârfe, anumite invidii, la care ar fi bine să nu participați la ele și să fiți un pic mai reținuți. Nu știu dacă e posibil chiar să participați la ele, pentru că eu văd aici un 4 de cupe care ne vorbește de o ușoară amărăciune, de o ușoară stare, de o atitudine așa un pic în defensă. Și lucrul ăsta s-ar putea, într-un fel sau altul, să-ți cauzeze, mai ales pentru cei care sunt deja angajați și intrați în, ca să zic așa, în mijlocul bârfelor, al invidiilor, de ce nu? Iar asta te va face către sfârșitul acestei perioade să iei o decizie destul de rațională. Destul de rațională și eu aș mai spune că încercați în secret, posibil, să faceți ceva la nivel profesional, fără să știe foarte multă lume, și voi încă așteptați, nu puteți acționa, nu puteți face nimic, pentru că așteptați poate un răspuns. Ori că ați depus niște acte pentru un nou job, ori că, nu știu, e ceva legat de partea asta a muncii, unde voi ați, ca să zic așa, ați acționat un pic în umbră și așteptați un răspuns, chiar dacă lucrurile cumva, ambientul în care voi sunteți este unul în care practic în permanență trebuie să stați în apărare, trebuie să sunteți ținta, ca să zic așa, poate al invidiilor, a bârfelor. Totuși voi încă sunteți în așteptarea unui răspuns care să vă ajute, nu știu, să vă ajute într-un fel în care să obțineți poate o înțelegere exactă cu cineva, cu vreun contract, sau pur și simplu acest sfârșit de octombrie vine cu mult mai multă logică, mult mai multă rațiune, chiar dacă există și un pic de teamă, de o teamă de consecințe. Adică e logic să nu ai această siguranță, dar dacă nu o să fie bine. Dar cumva e un plan de rezervă pe care voi l-ați pus la punct și eu aș zice, nu știu dacă primiți răspunsul în această perioadă de timp, posibil să fie în prima etapă a lunii noiembrie. Mie nu mi-arată că apare acest răspuns pe care voi îl așteptați, din păcate, dar cert este că sunteți dispuși, indiferent că există această temă de consecințe, totuși începeți să căutați informații, încercați oarecum să ieșiți din acest nucleu, care voi simțiți așa că nu prea vă face bine. Mergem mai departe. Haideți să vedem pe partea financiară. Pe partea financiară avem zodii de apă, în special se predomină, aș spune, zodia pești. Avem rac, pești sau scorpion. Și încă o dată scorpion, deci predomină peștii și scorpionii în mare parte. Acum, faptul că avem deja două arcane majore îmi vorbește de o situație destul de importantă legată de partea asta a finanțelor. Aici putem vorbi de o energie externă care să aibă oarece importanță pe domeniul ăsta financiar. Putem vorbi de o veste. Putem vorbi ori de o veste, ori de găsirea unor soluții pentru a vă îmbunătăți un pic partea asta materială, dar în mare parte se pare că este importantă, sau poate chiar foarte importantă, relația cu această energie, cu o persoană care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, dar care te poate ajuta. E adevărat că avem luna. Luna poate să reprezinte și intuiția voastră și faptul că în perioada imediat următoare hazardul poate veni cu o surpriză. Da? Poate veni cu o surpriză total neașteptată, mai ales dacă sunteți în situația în care duceți o anumită lipsă de bani, nu știu, să vină ceva, să apară niște bănuți de undeva, că sunt de la această energie, că vă apare vouă așa pe nepusă masă, dar cumva voi intuiți, ca să zic așa,
mai ales cei care aveți un ascendent într-o zodie de apă, da? Rac, Pești sau Scorpion. Cert este că sunteți hotărâți ca de data asta să nu mai dați cu bani în stânga și în dreapta, sunteți hotărâți să faceți economii și să nu mai stați în starea asta de tensiune din cauza lipsei banilor. Mergem mai departe, haideți să vedem pentru cei care sunteți deja într-o relație, ia să vedem la voi ce vine. Aici sunteți reprezentați voi, dragii mei, voi sunteți un pic, în această săptămână veți fi un pic dezamăgiți. De ce? Pentru că există o problemă în relația voastră. Există o problemă care posibil, nu e obligatoriu, să survină în mare parte din cauza banilor și care într-un fel sau altul se pare că afectează relația. Acum, ce este, nu știu cum să-i spun, dacă e interesant, dacă e important, avem acest 7 de cupe. Un 7 de cupe care îmi vorbește totuși de alegeri. De alegeri nu tocmai inspirate, pentru că pentru unii dintre voi vin cu momente dureroase, cu momente de, cum să spun eu, în care te gândești poate chiar la o ruptură. Există niște lucruri, niște decizii pe care voi le-ați luat la un moment dat sau care le veți lua în această săptămână, care nu vor fi cele mai bune alegeri. Acum, alegerile astea se pot referi nu neapărat că, dom'le, mi-am ales perechea și am ales-o greșit. Nu. Vorbim pur și simplu, nu știu, de felul în care voi veți acționa. Aleg să mă cer cu al meu, cu al mea. Sau aleg să ține foarte mult de liberul vostru arbitru și de cum veți aborda voi problema din relația voastră. Și nu este una tocmai... Asta voi le puteți schimba energiile, așa cum de fiecare dată o spun, de câte ori am ocazia. Tarotul nu obligă, tarotul arată decât energiile așa cum sunt ele în momentul în care pun cărțile jos. Dar aceste energii le puteți schimba. Da? Le puteți schimba făcând, poate, nu știu, uite, în cazul de față, făcând alegerea mai bună. Doamne, da, hai să încercăm să o luăm altfel. Trebuie să vă spun, chiar am studiat, fac o mică paranteză, am studiat zilele astea, că îmi place să știu, îmi place să cunosc și chiar am studiat un pic astrologia chineză și trebuie să vă spun că vine un an, deci vine un an în care dacă pentru toate zodiile, da, urmează anul calului de foc și va fi un an peste care dacă veți reuși să treceți, dar cu echilibru, cu foarte mult echilibru, să încercați să eliminați acest cortizol, această adrenalină pe care ne-o dă fiecare zi, au de grijă și cei de la putere și lucrurile prin care trecem ca să avem cortizolul la cât mai ridicat. Dacă reușim totuși să ne calmăm, să rezolvăm problemele, să alegem să rezolvăm problemele într-o manieră mult mai calmă, în măsura în care se poate, va fi bine, pentru că va fi un an, cel puțin anul viitor, o să vedem și când voi face lecturile pentru anul 2026, în decembrie, dar până atunci, așa, vă dau un pic din casă, nu va fi un an ușor. Așa că voi, dragilor, în această săptămână încercați să alegeți, să rezolvați problemele existente din relația voastră într-o manieră cât mai asertivă, cât mai bună, da? Pentru că e posibil, într-adevăr, nu știu, problemele astea, în general, eu nu prea sunt de acord să ne certăm pentru bani. Putem să ne certăm că nu ne înțelegem, putem să ne certăm poate că avem păreri diferite vis-a-vis de un anumit obiect, dar ca să ajungi să te cerți pentru bani este dureros. E adevărat că poate mulți dintre voi o să-mi zică, păi ce să fac, doamnă, că uite lampa al meu care cheltuie banii pe băutură sau pe păcănele sau mai știu eu pe ce. Este într-adevăr o problemă. Dar atunci dacă ai încercat odată, ai încercat de 2 ori și vezi că nu se poate și relația deja devine toxică, atunci într-adevăr trebuie să faci o schimbare radicală. Dar ca să te apuci să te cerți că păi tu ai cheltuit mai mult că ți-ai luat, nu știu, dau un exemplu idiot, ți-ai luat o bluză sau ți-ai luat, nu știu,
ceva de încălțat și nu te-ai gândit că, uite, știi, adică aici se mai poate lucra. M-am lungit foarte mult pentru că am simțit nevoia de ce avem un 10 de spade și decât să ajungeți ca voi să suferiți, decât să ajungeți ca voi, de fapt, să aflați că tocmai în urma acestei alegeri încep să apară secretele, încep să apară minciunile și de aici drumul către pierzanie cumva nu mai e departe. Deci pentru cei care considerați că puteți schimba această energie, nu ezitați să o faceți. Mergem mai departe și hai să vedem pentru cei singuri. Pentru cei singuri avem, de asemenea, se repetă zodia Rac. Un alt arcan major, zodia Rac. Dragilor, voi ori vă pregătiți de o călătorie, ori sunteți într-o fază în care vreți să achiziționați poate un mijloc de transport sau sunteți, domne, foarte hotărâți și vreți să acționați foarte rapid. Am un 8 de cupe care îmi vorbește totuși de o căutare. O căutare încă, deci există hotărâre, există voință, există ideea de a face o călătorie, probabil în interes, de ce nu sentimental, dar în același timp veți renunța brusc la această idee. Deci veți renunța brusc și această regină de spade care vine, desigur, cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, îmi spune că există ori un dialog foarte dur, tocmai pentru că voi renunțați la acest plan, la acest drum. E posibil să aveți un dialog destul de dur, cu o energie care poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de aer, dar, cum să spun eu, este ceva impulsiv care vine. E posibil ca această schimbare de gânduri să vină din partea unei energii. În mare parte feminină, poate să fie și masculină, în fiind o lectură generală, dar este vorba de, în principal, de o femeie, de o energie feminină, puternică și care de obicei are o anumită influență asupra voastră. Pe de altă parte, putem vorbi de cineva implicat în acțiunea în sine, care nu vă dă în bune. De ce? Nu își arată adevăratele sentimente și lucrul ăsta vă duce un pic în eroare. Acum, dacă voi aveți poate Luna, Venus sau chiar și ascendentul într-o zodie de aer, e posibil ca voi să fiți cei care să aveți o greutate în a vă arăta adevăratele sentimente în fața unei anumite energii. Și teama asta să vă facă să vă suciți. Mergem mai departe și haideți să vedem ce mesaj important am pentru voi, dragilor din Taur, în această ultimă săptămână, ultimă perioadă din octombrie. Care este mesajul important pentru dragii mei din Taur? Opa! Hei, hei, hei! Ce ne spune acest mesaj? Spune în felul următor: predă-te minunării și uimirii. Deschide-te către magie, cu fiecare, sau deschide-te mai degrabă către toate momentele magice sau care apar a fi magice și lasă-te minunat, lasă-te uimit de tot ceea ce poate să-ți ofere viața. Această atitudine te va păstra conectat cu extazul fluxului. Cumva, eu cred că este de fapt un mesaj mai pe simplu, așa, nu foarte complicat. Este un pic complicat acest mesaj, dar haideți să-l deslușim. Este de fapt un mesaj care spune că există minuni în viață și de multe ori poate că ar fi bine să nu încetați să visați și să vă gândiți la minuni, pentru că ele chiar există.
să vă gândiți la orice moment care vă poate uimi. Sunt momente de-a lungul vieții în care, într-adevăr, rămânem uimiți de lucruri mici, dar care au cum să spun eu, o mare învergură, un efect foarte puternic. Nu-ți pierde speranța, nu renunța în a crede că minunile există, de fapt. Cam asta este ideea. Pentru că această atitudine cumva te menține conectat și te ajută să fii fluid, să mergi în pas cu vremea, să mergi în pas cu timpurile. Nu renunța să crezi în minuni. Cred că este concluzia finală. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această ultimă perioadă din octombrie. Vă mulțumesc pentru prezență. Desigur, mulțumesc tuturor pentru sprijinul acordat prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase și distribuirilor voastre și, desigur, abonării voastre. Urez bun venit celor noi abonați, iar, desigur, invit pe toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat sau pur și simplu vă plac acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, activați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când eu public lecturi noi. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, să aveți parte de un sfârșit de octombrie cât mai liniștit, cu cât mai multă energie pozitivă și cu cât mai multă lumină și căldură în suflete și în gânduri. Până data viitoare, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!